Bună ziua, Laura, bun găsit, doamnelor și domnilor. Într-adevăr, prețurile carburanților au ajuns să crească de la săptămână la săptămână. Aici, în centrul Bucureștiului, unde ne aflăm noi, la benzinările din zonă, litrul de benzină standard se vinde cu 7 lei și 26 de bani, iar cel de motorină cu 7 lei și 19 bani. Dacă este să ne referim la carburanții premium, e bine să știm că litrul de benzină premium se apropie de pragul de 8 lei pe litru. În aceste condiții, autoritățile vor să intervină și au un calcul să reducă la jumătate acciza pe care o aplică direct în prețul carburanților. După calculele lor, asta ar însemna o reducere de un leu în ceea ce privește prețul carburanților. Spre exemplu, domnilor și domnilor, dacă această reducere de acciză se va aplica, în prezent, dacă noi plătim 100 de lei pentru 14 litri de carburanți, prețul redus cu această acciză va fi de 86 de lei. Deci, iată, așadar, va rezulta o economie pentru noi de 14 lei. E bine să știm, doamnelor și domnilor, că la ora actuală aproximativ peste 40% din prețul carburanților e reprezentat de taxe. Și mă refer aici, în primul rând, la TVA, la acciză, dar și la TVA care se aplică pentru acciză. Vreau să-ți mai spun, Laura, că am stat de vorbă și cu reprezentanții companiilor petroliere. Aceștia salută măsura, îi spun că dacă această acciză va fi redusă, atunci cu siguranță va crește consumul, dar pe de altă parte ei avertizează că există riscul să crească prețurile în continuare la carburanți, chiar și după ce această acciză va fi redusă. Spun reprezentanții companiilor petroliere, totul va depinde de evoluția cotației barilului de petrol.